pentru cazinouri și pentru toate site-urile astea, deci suntem niște IP-uri. Există un software dedicat care îți monitorizează absolut toată activitatea ta online. Iar acest software nu este doar la un cazinou sau fiecare cazinou, este o bază de date comună. Și mulți fac greșeala în care, ok, am ieșit pe câștig la cazinoul respectiv, îmi fac contul acela, am picat și un plasă. Mi-am deschis contul pe la toate cazinourile crezând că va fi altceva și oamenii știu exact ce procent de in and out ai tu. Și ăla a fost un moment de conștientizare, un prim moment de conștientizare în care mi-am dat seama că indiferent ce aș face eu și indiferent cum aș pe termen lung, garantat 100% vei pierde. Nu există variantă să rămâi pe câștig, nu ai cum. Salutare dragilor, sunt Constantin Nica, coach sistemic și psiholog clinician. Scopul podcastului 180 este de a vă informa cu privire la care sunt pericolele adicțiilor, precum și maniere de a ne elibera de ele sau de a le depăși. Tema episodului de astăzi este de a vedea despre cum ne pot impacta viața jocurile de noroc. L-am ca și invitat pe Răzvan. Salutare! Salutare Răzvan, care are o poveste interesantă. Răzvan, te rog să ne spui câteva lucruri despre tine, despre viața ta. În primul rând, mulțumesc pentru invitație. Mă bucur că pot fi prezent și pot ajuta în cazul în care cineva ne poate asculta așa cum trebuie. Cât despre mine, 42 de ani, am o mică firmă, să zic așa, de printuri și de personalizări. Știu că tu ai avut o mică problemă cu jocurile de noroc, pe care ai depășit-o între timp. Hai să vedem care a fost acea mică problemă. Care a fost povestea ta cu jocurile de noroc? Mica mea problemă, care de altfel s-a dovedit a fi mare, a început cu foarte mulți ani în urmă, copil fiind, 10-11 ani, chestii de genul ăsta. Tatăl meu juca poker acasă, în bucătăria apartamentului nostru, cu prieteni, colegi de serviciu și așa mai departe. La momentul respectiv nu vedeam partea materială sau importanța, adică nu mă interesau sume sau ce fac ei acolo și așa mai departe. Deci ei jucau pe bani, nu jucau... Ei jucau pe bani, între colegi și probabil erau sume mici sau chestii în zilele de salariu sau chestii de genul ăsta. Partea aia de interzicere a mea către activitatea lor, cumva chestia asta m-a dus în afara apartamentului la o sală de jocuri, la o bodegă, unde se jucau, erau niște aparate electronice, unde se juca acest poker. Aveai 10 ani, 11 ani, erai la pubertate. Vrei tu să faci parte din lumea bărbaților. E vârsta... Da, și vedeai că oamenii încep să spun eu, discuțiile se schimbă, cercul de prieteni se schimbă, focusul pe care l-ai, nu știu, dorul acela sau dragul ăla de mamă sau de a sta după fusta mamei, ăla ușor dispare. Vin prieteni și începi și auzi. După perioada asta, tu atunci ai început să joci la 11 ani? Da, dar mă trimitea mama să cumpăr roșii, castraveți și cafea și îmi rămânea mie restul. Vezi, Doamne, știi cum era? Du-te, mamă, și cumpără nu știu ce și de 10 lei ce-ți rămân, îți iei și tu o pungă de ceva. Eu mă duceam într-o bodegă din asta și pe aia 10 lei, știind că nu o să mă întrebe de ei și nu-mi cere justificare pentru banii respectivi, de aia mă jucam eu în chestia asta în sălile astea mici. După aia, de la 14 ani, m-am angajat ca DJ. Atunci când am început să-mi câștig banii mei, eram fericit, eram mulțumit de mine, iar mintea mea nu se gândea în zona aia, nu se ducea în zona aia de joc de noroc, având banii mei, nu trebuie să mai justific banii pe care i-am cheltuit. Doar că, viața trece, apar problemele din căsnicia mea, fiind o căsnicie foarte lungă de 20 de ani, îți dai seama, nu mai e nimic roz și apar perioade din alea, certuri și așa mai departe, unde vrei să te retragi, unde vrei să-ți găsești o oareșcare liniște, momente pe care eu le foloseam strict pentru a juca poker. Nu prea funcționa căsnicia și jocurile de noroc erau refugiul tău. Era momentul meu în care simțeam că nu mă gândesc la nicio problemă. Nu există furnizori de plată, nu există salarii de plătit, nu există nimic. Atunci, în momentele alea, eram eu cu mine, încercam să mă focusez acolo pe ceea ce fac, încercam vezi, Doamne, să-mi pun în aplicare cunoștințele mele. Iar divorțul, care a venit după atâția ani, pe lângă sperietura evenimentului în sine, a fost perioada aia de conștientizare a ceea ce s-a întâmplat, frică, spaimă, nu o să mă descurc, nu o să fie ok. Instinctiv, din secunda 1, direct în ele m-am dus. Și atunci m-am dus la modul de luni de zile, zi de zi, munceam doar pentru că știam că trebuie să-mi plătesc o chirie, am niște angajați și mai departe, strict, dar nu ai idee cu ce spor munceam
și cât de grăbit eram și cât de, știi, să fac totul repede ca să am timp mai multe ore să stau să mă joc. Fast forward. Când ai început să joci sume mari, adică care să conteze și să nu te mai poți opri, să ai un comportament compulsiv? Urmăream un streamer care se filma jucând poker, a primit o sponsorizare de la un casino. Casinoul îl sponsoriza cu diferite giveaway-uri, pachetele de câte $25 pe care le dădea utilizatorilor ce urmăreau streamul. Am dat și eu join într-o zi, greșeala vieții mele. Și aud, next winner, Fresh Fish. Și zic, eu am câștigat $25. Din acei $25 costi, în vreo oră și jumate, 2 ore, să zic așa, am câștigat $3.000. Pe o miză de $0,2. În secunda 2, imediat, nici n-am mai stat să mai mă joc. M-am și speriat când am văzut câți bani am câștigat. Zic că îi scot să nu-mi ia cineva. Mi-era frică că cine știe ce mai apare și îi scot. M-am dus, mi-am scos, mi-am pus în sertăra și acolo eram, zic, am făcut în planuri cu eu, că îmi cumpăr aia, îmi cumpăr aia, îmi cumpăr și așa mai departe. Pentru cazinouri și pentru toate site-urile astea, deci, suntem niște IP-uri. Niște cifre. Există un software dedicat care îți monitorizează absolut toată activitatea ta online. Iar acest software nu este doar la un casino sau fiecare casino, este o bază de date comună. Și mulți fac greșeala în care, ok, am ieșit pe câștig la casinoul respectiv, îmi fac cont la ce, am picat și eu în plasa asta. Mi-am deschis contul pe la toate cazinourile crezând că va fi altceva. Gen, sunt un jucător nou, îmi vine iar 3.000. Tu ai aflat sau bănuiei sau credeai că la un casino nou, la început îți dă câștigul ca să te agațe. Și tu nu știai ca o bază de date comune și la orice casino joci pe urmă, la orice casă de pariuri sau la orice agenție de poker. Corect. Ești la fel. Ești un IP. Ești un IP și e o bază de date comună și oamenii știu exact ce procent de in and out ai tu. Și a fost un moment de conștientizare, un prim moment de conștientizare în care mi-am dat seama că indiferent ce aș face eu și indiferent cum aș pe termen lung, garantat 100% voi pierde. Nu există variantă să rămâi pe câștig. Nu ai cum. Software-ul ăla îți dă un câștig să te agațe. Dar nu mai mic decât ai investit tu. Sau poate să-ți dea un câștig mare la început. Ți-l dă mare la început garantat. Mm-hmm. Ți-l dă mare pentru că orice jucător pe lumea asta, eu înțeleg că e manie și că așa pierzi la un moment dat, dar nu mai pierd. Îți dă un câștig mare la început. Orice jucat, momeala a fost aruncată, ai mușcat din momeală, din momentul ăla ești captiv. Iar aici și mintea noastră funcționează împotriva noastră. Pentru Corect. că chiar atunci când pierzi, dar ești aproape de a câștiga, la nivel de creier ți se secretă hormonii fericirii, dopamină, serotonină. Deci la nivel de creier tu câștigi. Da. Starea de bine ți-o dă, chiar dacă tu financiar ai pierdut. Psihologic vorbim, momentul ăla este un câștig. Da. Chiar dacă real este o mare pierdere și o adâncire în problema pe care o ai. Eram atât de fascinat, trebuia să știu, băi, cum funcționează, cum e la săl, cum e față de online, cum e cu astea, cu aparatele și așa mai departe. Singura diferență pentru cazinourile online, ești un IP și ai o activitate urmărită. Pentru sălile de jocuri fizice, vorbim totuși de niște echipamente care nu știu cine este cel care se joacă și pur și simplu el este setat pe o anumită rată de câștig, un RTP se numește, Return to Player, da? Și el nu-l interesează. El, dacă îl nimerești într-un moment în care îți dă ceva, să fii sănătos și așa mai departe. Doar că tu, mulțumit fiind de câștig, vei rămâne în continuare acolo și vei ajunge oricum să pierzi banii respectivi. Iar chestia asta cu mutatul de la un aparat, nu, vorbim de chestii cu impact pe termen lung. Nu vorbim de niște chestii așa, că poți câștiga un jackpot și ai închis tot, te-ai blocat pe peste tot și la revedere, drum bun, vezi de viață mai departe. Sunt foarte puțini cei care pot face asta. Și aici ajungem la vorba aia, casa întotdeauna câștigă. Negreșit. Iar pentru casino și pentru jocuri de noroc, negreșit. Țin sus și tare până în ultima zi. Tu cam cât timp ai mai continuat pe urmă să joci până... Să zic că sunt aproape 2 ani, deci am jucat intensiv-depresiv, să zic așa, de la 38 la 40 de ani. O perioadă în care am pierdut foarte mulți bani. Vorbim de vreo 20.000 de euro. Foarte important, cei care ne ascultă ar trebui să înțeleagă un lucru. Nu există variantă pe lumea asta pentru care m-aș spune cuiva vreodată să apuce de așa, Doamne ferește, Doamne ferește. Însă, dacă cumva ajung în patima asta, niciodată să nu joace mai mult decât își pot permite pierde. La 1000 de lei și vor să-și bată joc de 100 de lei, fie își închipe că s-a dus și a mâncat așa urmă sau nu știu, a făcut ceva și mai. Doar că sub niciun fel de formă nu ajungi să joci niște bani pe care nu ți poți permite a pierde. Totuși, din păcate, asta este o iluzie.
Cine Păi este o iluzie pentru că ne întoarcem. Adicția, nu o să poată să joace 100 de lei. Dacă Cu siguranță ne întoarcem în partea aia te lași de țigări, zici fumezi o țigară, nu o să fie doar o țigară. Nu o să fie clar o țigară, Cine nu o să fie. se eliberează de alcool, nu o să fie doar un Știi pahar, unde voiam să o ajung să fie din ce în ce mai mult. Voiam să ajung în punctul în care sunt atâția oameni care și-au distrus familiile, au distrus oameni prin jurul lor, au vândut case, au vândut bunuri cumpărate comun, au distrus, nu știu, bani ce puteau fi destinați copiilor lor, au pur și simplu calci pe cadabre în momentele alea. Tu, din fericire, ești un fericit, ca să zic așa. Sunt suficient de zgârcit încât să-mi dau seama că muncesc o grămadă și să ajung să-i pierd în 2 ore. Și am conștientizat, ăsta a fost momentul meu. Conștientizarea faptului că pe termen lung am văzut că o țin 2 ani de zile. Indiferent, câștigi, pierzi, eu tot eram acolo. Și tot eram dezamăgit, că iar am pierdut. Îmi luam câteva zile libere, munceam, mai primeam câteva comenzi, produceam și așa mai departe. Îmi făceam niște bani, hop, mă duceam din nou. Și observam că era un tipar atât de nesănătos și atât de dăunător încât, dar eu nu mi-am luat o cămașă de 2 ani de zile. Eu nu am investit în mine. Au fost momente în care nu puteam să ies, mi-era rușine să merg cu prietenii la un suc pentru că știam că nu am bani. Dumnezeule mare! Cum se manifesta mai exact dependența asta de jocuri atunci? Adică, de la banii pe care îi jucai, cum mai era relația cu soția? Înțeleg că o perioadă încă erați împreună, dar totuși erai și absent. Cum îți afecta viața profesională, viața intimă, viața financiară? Partea asta de 2 ani în care eu am jucat s-a suprapus cumva cu cea de-a doua relație pe care am avut-o. Tipa era din Ploiești, eu din București și aveam foarte mult timp liber. Îmi puteam face de luni până vineri, damblaua, să zic așa. Weekendul fiind prezent acolo. Însă, mă ascundeam în baie cu telefonul ca să mă învârt un pic, să mai joc. Am mers la rudele ei, într-un alt oraș, de sărbători și astea mai departe. Așteptam să se culce toată lumea ca să joc. Jucam cu pătura pe mine. Puneam pătura în cap ca să nu se vadă lumina telefonului prin geam și să vadă că eu de fapt nu dorm. Și sunt cu telefonul în mână până la... Și jucam toată noaptea. Erai atât de prins? Atât de prins. Nu puteai sta cu ea, efectiv. Nu mă interesa absolut de nimic. Pur și simplu eu ăla eram. Am fost la o, Dumnezeule mare, la o cununie. Eu am stat în fața bisericii cu telefonul în mână. Și chestia aia, hai că poate, știi, aproape de bunuțul, poate dă ceva. Cât de dăunători și până unde te poți duce cu mintea. Pare gândirea magică în care dacă ești ateu devii credincios. Exact, Doamne, acum da, uite mă vede Dumnezeu și să vezi și îmi pune mie 7 Iisuși în linie și să vezi tu ce jackpot am lovit eu acum. Atunci când a venit momentul al meu de conștientizare și am zis, gata, am început să trimit mail-uri pe la toate cazinourile. Bună ziua, mă numesc Răzvan, consider că am o problemă din punctul ăsta de vedere. Știu că legal am această opțiune de a solicita închiderea contului meu fără posibilitatea de a-l redeschide. Indiferent ce vin să spun, nu doresc redeschiderea acestuia. E un moment de conștientizare și o să vă rog să mă ajutați pentru că am o problemă. Ei sunt obligați legal să facă lucrul ăsta, nu există mai departe. Au toate site-urile au secțiunea aceea de responsible gaming, știi? Unde te poți auto-exclude de la o zi, o oră, până la 6 luni maxim. Sunt și site-uri care au excludere permanentă. Doar că această excludere permanentă nu prea e permanentă. Pentru că e un termen de 6 luni, de cool-down, vezi, Doamne. Dacă tu revii după 6 luni cu un mail și ceri redeschiderea contului, ți-l deschid în secunda 2. Îți pun 3 întrebări random. Consider că ai o problemă? Păi cum pot să mă întreb consider că am o problemă dacă eu mi-am închis contul permanent și am revenit? Tu mă întrebi pe mine dacă m-am vindecat? Adulți. Ai peste 18 exact, ani, doar să zici nu, n-am. Da, știi? Îți spuneam și de site-urile astea gen Game Ban, unde plătești o mică taxă și te auto-exclus, practic nu mai poți. Nu-ți poți face cont pe niciun site ce... Nu știu, și dacă vrei să joci Remi sau ceva banal pe un cent, nu vorbim de sume și mai departe, nu o poți face. Și a venit momentul ăla de conștientizare, după cum vă spuneam, în relația de 4 ani și am zis, gata. Am ascultat diverse podcasturi, am citit câteva chestii despre dependențe și așa mai departe și am citit chestia aia că primul lucru pe care trebuie să-l faci este să recunoști că ai o problemă și toată lumea să știe despre asta. Și într-o seară stăteam cu tipa respectivă în pat. Din senin i-am zis, am pierdut 300 de milioane săptămâna asta la casino. Îți dai seama, a zburat somn, a zburat tot, poftim, ce ai zis, ce ai făcut? Uite, am făcut o prostie. Uite, am pierdut săptămâna asta o grămadă de bani. Cum așa, dar cum? Tu jucai, dar tu... Atât de bine am putut ascunde și atât de bine m-am ferit. Pe urmă, ce s-a mai întâmplat? Adică, cum a evoluat relația cu ea în continuare? Cum ai mai am încercat să găsească ajutor specializat pentru mine. Perioada a fost destul de ciudată după acest anunț șoc. Pentru că, efectiv, atât ea cât și eu
Eu mă gândeam că, ok, sunt în București, ea sigur se gândește că eu acum stau să mă joc. Aveam stresul de a răspunde la telefon în secunda 1, să nu-și închipuie cumva că mă joc și nu-i răspund la telefon. Încerca să mă țină cât mai mult prezent acolo. Mă chema, ai treabă? Nu, vino cu acesta, stai cu mine, nu ai cum să mai stai singur. Doar că bănuiesc că te și îndepărta puțin. Da, pentru că dispare chestia aia, dar stai puțin, eu înțeleg că am o problemă, dar acum nu mă crezi că n-am făcut nimic și că, nu, uite, am dormit și eu mai mult. Sau aveam o seară în care pur și simplu nu mi-era somn și adormeam pe la 2. Băi, stai puțin, nu m-am jucat. De ce nu te-ai trezit aia? Ce ai făcut? Te-ai jucat azi noapte, știi? A afectat destul de mult. Și a fost un moment, unul dintre motivele pentru care nu mai sunt în ziua de azi este și asta. Pentru că, efectiv, la un moment dat ajuns la un nivel de la de saturație, a explica că, băi, încerc să rezolv o chestie, nu mai mi-o aduce înapoi în prezentul nostru de acum, încerc să o vindec, încerc să o las, încerc să... Ok. Și ai și reușit să te eliberezi de atunci sau a mai durat? Pentru te întreb asta în contextul în care, din nou, jocurile erau ceva interzis pentru tine. Știi care a fost momentul în care am efectiv 100% am simțit până în modul vostru că am scăpat? Băgasem vreo 1000 de lei și când am văzut că este același tipar, aceeași mizerie, am retras 170 de lei și zic, iar am făcut o mizerie, bă, dar de ăștia 170 de lei mă duc să mănânc un sushi. Și am retras banii 170 de lei. Pierdusem aproape 800 de lei. 30 de lei. Puteam să mănânc sushi o săptămână. Dar ăla a fost un moment în care am zis, bă, nu, mai gata, nu pot să-mi iau de la gură, așa, nu. Și repet, am luat și am trimis mail-uri la toate site-urile, am fost aproape o zi am pierdut. Că tot îmi cereau tot felul de informații, date personale, CNP, chestii, ca să-mi închidă contul și așa mai departe. O zi întreagă am pierdut-o, dar m-a ajutat foarte mult. Și aia a fost ultima oară când ai jucat, când ai retras cei 170 Când am retras banii, am zis, orice s-ar întâmpla, banii oricum îi pierd, așa că până la urmă vreau să-i cheltui pentru mine și zic, gata, nu mai. Momente au mai venit ulterior. Adică momente te referi ispite. Ispite, da. Drive-ul de a juca. Ok, îți spuneam că atunci când aveam momente în care terminam treaba sau nu mai aveam ce face, instinctual la poker, repede, imediat să mă duc să-mi ocup timpul acela liber. Automat după apar momente în care ai timp liber și așa mai departe. Creierul imediat s-a dus să ducea cu gândul la acolo. M-a ajutat și chestia asta cu blocatul. Pentru că eu nu mai aveam posibilitatea, eu nu puteam să mai mă joc. Deci ai recomanda asta celor care sunt 100% în secunda 2. Dacă simt ca o problemă din punctul ăsta de vedere și simt că este o unealtă legală, toate cazinurile sunt obligate să respecte dorința asta a ta și în secunda 2 să facă lucrul ăsta. Bă, autoexcludere, nu mai știu, trimite-le mail, nu ia o pauză. Degeaba ai pauză că te întorci, spun eu garantat. Și recomandam asta în contextul în care mintea e cel mai bun avocat. Corect. Îți justifici cu mintea ta dorința asta de a juca acolo. Pentru că se creează și un act neuronal între joc și dopamină și starea de bine, care din nou este în detrimentul nostru. Chiar dacă pierdem financiar, dar câștigăm la nivel de creier. Corect. Ok. Ce te-a mai ajutat pe tine ca să te eliberezi? Ceodată a fost conștientizarea asta că este ca o roată, ca samsara care se întoarce din nou și din nou și ți se întâmpla același lucru. Respectiv că sperai să câștigi, dar pierdeai. Și mi se pare foarte tare că tu ai reușit, puțin pot face asta, să zici, bă, ce fac și să scoate aia 170 de lei. Știi, pentru că și în momentele alea, mintea în continuare vine cu justificări. Știi, hai că îi joc pe ăștia, poate. Da, pur și simplu, după ce pierzi banii, zice, aia vine. Oricum nu mai ai speranța câștigului. Deja când ai pierdut, să zicem așa, jumătate din suma pe care ai depus-o, deja mintea ta spune, îi pierdem și pe ăștia și începe să caute o soluție de a mai depune sau căuta niște variante de unde mai facem de niște bani să mai depunem, că poate îi scos și pe ăștia. Îi scos și pe ăștia și mă opresc. E cea mai mare prostie, cea mai mare greșeală. Software-ul ăla știe exact câți bani ți-a dat, câți bani ai băgat și din punctul ăla extrem de rar se mai întâmplă să fii din nou pe profit. Sunt oameni care merg în casino și joacă poker normal și ei zic nu este un software. Nici asta nu este ideal, pentru că tu nu te duci acolo doar pentru a câștiga, ci la casino te duci și pentru mediu și pentru senzația de câștig. Da, nu putem compara costii, clar. Partea și de poker, vorbim aici și de poker online, în comparație cu cel live. Interesul lor, câștigul lor, nu e de acolo să-ți dea ție nu știu ce sau să te facă pierzător, pentru că tu joci tot cu niște oameni, nu joci împotriva unei mașini. Aici voiam să ajung, că omul își poate zice, ok, eu nu o să joc online, o să joc cu prieteni. Ok. Și nu-și dau seama că nu joacă pentru câștig. Ok, o să joace cu prieteni, o să câștige o sumă de bani, se va opri. Cu siguranță nu.
Este ea justificarea minții și nu aș vrea să ne ducem în direcția asta în care dacă joc la casino sau cu prietenii e mai safe. Ar fi ideal să ai niște prieteni mereu disponibili cu care să joci. Să nu ai oportunitatea de a te duce să joci în online sau într-un casino și așa mai departe. Pentru că prietenii, ce să vezi? Unul câștigă nu știu cât, altul câștigă mai puțin. Aia nu-ți permit să joace mereu niște sume mari încât să pierzi niște sume care să te afecteze. Viața cam trece pe lângă noi și timpul ăla, alea câteva ore zilnic. Îmi pare foarte rău. Regret amarnic. Regret, crede-mă, că am serii în care pur și simplu, uite, din punctul ăsta de vedere nu pot, momentan, nu sunt disponibil emoțional și să mă implic într-o relație sau așa mai departe. Cu toate că eu cred că ar fi un lucru bun pentru un fost jucător, o persoană nouă și cred că te-ar defocusa și așa mai departe. Mă întrebai tu când spuneai că, domnule, cu ce ai înlocuit viciul ăsta și așa mai departe. Costi, l-am înlocuit cu lucruri care mă fac să mă simt bine. Am început să ies la date-uri. Mi ocupă timp. Pur și simplu. Nu știu, mă sui în mașină, mă duc, am mâncat niște midii, m-am întors înapoi. Ziua mea s-a ocupat, nu m-am gândit la altceva. Mă duc în stânga, în dreapta, fac lucruri și așa mai departe. Cu toți am avut calculatoare și ne jucam jocurile alea vechi și așa mai departe. Mi-am instalat Heroes 3, Age of Empires. Sunt momente în care faci ceva plăcut creierului tău, își aduce aminte de o perioadă plăcută în se juca. Da, și uite, la 42 de ani am zile în care stau să mă joc un Age of Empires sau un joc din ăsta pe calculator din 2000. Știu că tu mai ești la evenimente de socializare, mai faci drumeții și îți place foarte mult să călătorești. Da, asta ajută foarte mult și recomand tuturor să facă lucrul ăsta. Ieși, vorbește cu oameni. Povestește-le oamenilor care au o problemă, chiar dacă sunt niște străini. Oamenii vor aprecia. Ok, te vor și judeca, dar oricum te vor judeca cei care, pentru care nu însemni nimic. Știi? Oameni pentru care existența ta oricum nu contează, aia te vor judeca, ok. Dar poate găsești în oamenii cu care vorbești niște prieteni care îți pot da un sfat constructiv. Își aduc aminte că ai o problemă și ei când sunt la masă seara în cină te sună și spun: am făcut paste cu creveți, hai pe la noi. Pentru că și asta mulți se refugiază în jocurile de noroc și nu știu că lumea e un loc sigur, că cuiva le pasă de ei. În primul și în primul rând familiei, asta clar, necondiționat. Familia este cea care te va ajuta indiferent de cât de mulți bani ai pierdut, poți să pierzi un leu sau poți să joci de o zi sau de 10 ani. Familia te va ajuta oricum, pentru că e familie. E familie. Dar sunt oameni empatici, sunt oameni care vor să ajute, sunt oameni care vor să se implice, vor să simtă că sunt utili. Și genul ăsta de oameni se pot ajuta chiar dacă pentru ei ești un străin. Și oamenii își dau interesul și de multe ori să știi că funcționează. Ca o mică recapitulare. Hai să vedem ce te-a ajutat pe tine să te eliberezi de această povară. Deci nu ai spus că a fost conștientizarea. Conștientizarea în primă, în proporție de 70%. Banii, ci dimpotrivă. În proporție de 70% a fost conștientizarea, în sensul în care, indiferent ce s-ar întâmpla, nu ai cum să câștigi pe termen lung. Iar eu am spus, în momentul ăla, nu vreau să muncesc o viață pentru a urmări o grafică frumoasă pe calculator. Nu vreau să muncesc o viață. Totuși un om care nu urmărește și se confruntă cu adicția asta de jocuri de noroc, el nu-și dă seama, poate nu este momentul în care să-și dea voie să conștientizeze. Ce te-a ajutat pe tine să conștientizezi? Am citit, am urmărit tot felul, m-am documentat. În primă fază am încercat să văd cum funcționează partea aia de casino, partea aia internă a lor. Să înțeleg cum vin banii, cum se calculează, cum funcționează lucrurile. Am urmărit oameni, tot felul de persoane publice care spuneau despre chestia, cu ce nu-i bine, oameni care au casino și s-au dat cumva de partea cealaltă și au încercat să dea sfaturi că nu e ok să faci lucrul ăsta. Te documentezi foarte mult pentru toate întrebările pe care le ai, încerci să-ți găsești răspunsuri pentru întrebările pe care le ai și aduni informație cam de peste tot. Și le pui cap la cap cumva și cumva o să reușești. Este foarte greu. Dar nu e imposibil. Se poate. Și la tine a mai fost ceva. Dincolo de conștientizare a fost și acceptarea faptului că ai o problemă, că aveai o problemă. Pentru asta sunt și aici. Mulți nu acceptă, nu-și dau voie. Sunt mulți care nu spun soțiilor. Poate ok, înțeleg o mamă sau un tată. Mizilic. Soția cu care trăiești este o activitate cumva stigmatizată. E corect. Ceva oarecum rușinos ce este în neregulă cu tine. E asociat cu orice altceva decât, nu știu, prostituție. Ca idee. Gen o fac din N motive, dar e bine să nu știe nimeni că fac asta. Și sentimentul ăsta de rușine, de vinovăție, care nu-ți permite. N-ai cum să nu fie rușine. Gândește-te, e o mizerie pe care o faci. Știm în sinea noastră că e o mizerie.
Dar în confortul casei tale nu te vede nimeni în mizeria ta. Și suntem păcăliți din punctul păcăliți. Ne mințim singuri. Hai să recunoaștem că avem o problemă. Hai să încercăm să cerem ajutor. Nu le putem face singuri, Costi. Nu le putem rezolva singuri. Avem nevoie de ajutor. Avem nevoie de oameni care au o pregătire mai bună ca a noastră, nevoie de oameni inteligenți, oameni superiori nouă, la care putem învăța. Avem nevoie de ajutor. Sunt momente în care nu ne pricepem noi să le facem bine pe toate. Fiecare e bun pe treaba lui. Trebuie să accepti, să recunoști că ai o problemă, să accepti, să ceri ajutor. Ești frate pe stradă. Du-te la un spital. Du-te la Floreasca, la UPU. Doamna, am un problem cu jocurile de noroc. Păi știți, aici e cu picioarele rupte, cu... Doamna, ajutați-mă, am o problemă. Te ia cineva de mână și te duce la un cabinet. Acceptarea vine mai târziu. Vine mai târziu puțin. Deci sunt între stadiile vindecării, pentru că poți să conștientizezi, dar să nu accepti. Da, sau poți să spui că ești în control. Să spui că ești în control. Nu ești deloc în control. Și pe urmă ar mai fi, ok, te eliberezi de asta, te lași de adicția asta, dar ce pui în loc? Și tu ai spus că ai început să ieși la dating, știu că ai început să ieși la evenimente de socializare. Exact. Drumeții. Uite, și lucrurile astea, uite, evenimentele despre care spuneai tu, băi, nu știam cât de bine îmi face chestia asta de vorbit în public, de ieșit și socializat, și nu vorbim de un om, 2, 3, vorbim de 70 de oameni. Când m-au strigat, tipul respectiv m-a chemat în față să vorbesc, să trag eu bilețelele alea pentru tombolă, reacția pe care au avut-o cei 70-80 de oameni, Costi, mi-au dat un sentiment. Credeam că sunt în vârful lumii. Prin jocurile de noroc, prin poker, îți luai dopamina. Iar acum ai găsit o manieră pentru care funcționează pentru tine, respectiv vorbit în public, să faci bine diverse acte de caritate și ți iei același hormon, dopamina, hormonul plăcerii, al recompensei. Fac lucruri noi, conștientizez că îmi plac și merg în continuare cu ele pentru că simt că pe mine mă ajută. La tine au trecut aproape 2 ani. Cam 2 ani, da. Ok. Ai mai avut craving-uri? Parcă... Vin momentele, dar se blochează în acele limitări pe care mi le-am făcut singur. Fac pariu că și peste 20 de ani, Costi, vor fi momente în care creierul caută acea descărcare. Și mai ales în funcție de evenimentele de viață. Din nou. Cu siguranță, și consider că un moment de low, o decepție majoră, poate fi un nou test mare pentru un dependent de orice. E un test mare. Și pentru cineva care vrea să se elibereze de dependență, să dea mail la, cum ai spus că se numește site-ul? Sunt multe. Nu știu, ăsta unde am plătit eu, GameBan, se numește. Ăsta este un site, nu ține de casinouri și așa, pur și simplu este un site unde te ia după IP, introduci niște date, practic. Nu-ți mai poți face cont pe niciun site de genul. Și în afară de asta să înceapă să facă ceva nou, să-și găsească lucruri pe care nu le-a făcut, pentru că poate apărea doza aia de șoc care îți poate schimba viața la propriu. Adică credeam că așa o să fie toată viața mea și zis, ok, până unde o să ducă? Îți vin gânduri negre, Costi, pentru că simți că nu mai poți scăpa. Când ajungi să te gândești la varianta aia cea mai tragică, simți că orice s-ar întâmpla, tu nu te poți abține. E ca un iad al conștiinței și te întemnițează. Nu mai vezi viața Nu există, da. Știi că orice ai face, vei ajunge din nou în punctul ăla. Te folosești de toate tool-urile disponibile pe piața lor actuală, încerci să recunoști că ai o problemă, ceri ajutor și toate adunate, cu siguranță, pe mine m-au ajutat și cu siguranță o să ajute pe mulți. Super. Mulțumesc, Răzvan. Cu tot dragul de deschidere și vulnerabilizare. Cu tot dragul în lume, cu tot dragul, a fost o reală plăcere. Sper tot ce am vorbit noi să fie ascultat și înțeles, și dacă există vreo persoană care poate să spună peste ceva timp, băi, mulțumesc, uite, l-am auzit pe ăla, am încercat și eu să fac și m-am lăsat și eu. O singură persoană e tot ce îmi doresc pe lumea asta. Nu mă interesează atâta, știu că scopul meu și asumarea mea a ajutat un om, pentru mine este mai mult decât suficient, este tot ce îmi doresc. Atunci când ești în situația de a fi dependent de jocuri de noroc, vreau să știi că nu este ceva în neregulă cu tine, ci această dependență este mai degrabă un răspuns normal la o situație anormală. Ca și în cazul lui Răzvan, situația anormală a fost undeva în copilărie. Și câteodată avem mijloacele de a depăși asta, de a integra, iar câteodată nu avem. Iar comportamentul adictiv, compulsiv de jocuri de noroc, este ca o supapă de refulare. Cum știi că într-adevăr ai o problemă și că ești dependent de jocuri de noroc? Pentru că mintea noastră este un avocat foarte bun, își justifică, spui, eu nu am o problemă, joc din când în când, este recreativ. Și totuși, după cum spunea și Răzvan, sunt anumite puncte cheie după care îți poți da seama. Respectiv, te îndepărtezi de prieteni și de familie. Ai o viață secretă.
Nu le spui că tu joci, că pierzi. Noi nu căutăm cu adevărat câștigul, ci căutăm senzația de câștig. Pentru că la nivel de creier, atunci când pierdem, dar suntem aproape de a câștiga, se secretă precursorii fericirii. Se secretă dopamină, se secretă serotonină, la nivel de creier câștigăm. De asta și sunt atât de mulți oameni care sunt dependenți de jocuri de noroc. Ca și manieră de a ne elibera de jocuri de noroc, după cum spunea și Răzvan, mai întâi este conștientizarea faptului că avem o problemă, apoi urmează acceptarea. Și știi că ai acceptat cu adevărat când vorbești cu cineva apropiat. După cum spunea și Răzvan, i-a povestit iubitei lui la un moment dat că a pierdut la casino. Și, pe urmă, ca să te eliberezi, mai este nevoie de ceva. Ce pui în schimb? Pentru că nu te poți elibera de jocurile de noroc sau de orice adicție și să nu pui nimic în loc. La Răzvan au fost evenimentele de socializare, ieșirile, fie că la mare, la munte, la altcineva poate fi notul, un sport de contact, să meargă la sală, să danseze, un curs de public speaking, ceva. Dacă vrei să-ți fie și mai ușor să înlocuiești o dependență, este o carte foarte bună, se numește Atomic Habits și ne ajută să implementăm noi obiceiuri. Și, desigur, ideal ar fi căutarea ajutorului, să mergi la un specialist, fie că este coach, fie că este psiholog, terapeut, pentru că te poate ajuta să-ți vezi acele unghiuri moarte. Vă invit să descărcați chestionarul care vă arată cât de afectată vă este viața de dependențe. Este în descrierea podcastului. Totodată vă invit în comunitatea noastră. Găsiți link-ul tot în descriere. Vă mulțumesc pentru timpul prețios pe care ne l-ați acordat și dacă considerați că v-a ajutat cu ceva, ne-ar ajuta să vedem reacția.